Salutare tuturor, azi fac o promovare și scuzați-mă, azi filmez cu microfonul, azi mă auziți. Fac o promovare pentru acest dom, are cred că 43 de abonați, sunt 42. El mi-a făcut o promovare mai de mult, uitați. Și filmează, uite, filmează pe tabletă, deci face servere. Ia uite, face și intro. Tare. Și dacă vreți să vă aboneați, abonezi la voi, adică la el, sau dacă vreți intro, și ia uite, și ai, wow, un intro nou. Care? Și pe cam asta a fost tot. Nu uitați să dați like și pa, pa!